Astăzi am făcut salată orientală, dar altfel. Am curățat vreo 6 cartofi medii și i-am pus la fiert în pătrățele. Înainte să se termine cartofii de fiert, am pus un pic de sare, nu foarte multă, cam jumătate de linguriță. După ce s-au răcit cartofii, am luat și i-am scurs și i-am pus în castron. Am avut o ceapă roșie pe care am tăiat-o mărunt și am adăugat-o la cartofi. După aceea am luat 2 castraveciori murați și i-am tăiat felii subțiri și apoi i-am tăiat în jumătăți. După aceasta am pus puțină sare și puțin piper și 3 linguri de maioneză. Am pus și un pic de ulei și un pic de oțet, foarte puțin oțet, cam o lingură numai. Am amestecat totul. După aceea am avut o sardea în ulei și am desfăcut-o frumos și am scos într-o farfurie sardelele fără uleiul care era în cutie. După aceea am mărunțit sardelele și le-am amestecat cu cartofii și cu celelalte ingrediente. La sfârșit am gustat și am mai pus puțin piper. Am avut o legătură de mărar și am luat din ea o parte, am spălat-o și am tăiat-o mărunt, după care am adăugat-o în salată. Aceasta este salata mea. Sper să vă placă și vouă, este foarte gustoasă, de vară și merge ca garnitură pentru alte meniuri, pentru carne, pentru chifteluțe, eu știu, pentru ce vă place vouă, dar merge și simplă, doar ca salată. Acestea fiind zise, eu vă recomand să faceți și voi această salată pentru voi și pentru copiii voștri. E foarte gustoasă și ușor de făcut. E adevărat că sunt destul de multe ingrediente, dar dacă o iei încet și le pui la rând așa cum trebuie, salata o să iasă minunat. La revedere!